Eu sunt copil, am timp să fac. Dar mă lazi pe mine, mă! Așa. Mie îmi place foarte mult că ți dau culori, cum ar fi acum. Dar nu prea te vezi vedea, băi. Știu că asta nu se mai vede, dar nu contează. Eu știu și eu ce suțu făinut. Dar te va naspe, ar trebui să te va minus dacă te aici. Nu să nu-ți folosească, că o te-o pot face pe gură. Asta să nu-i convină. Dar încă te și așa. Am chiar te bătăi măieți, că mai fac cu locul de asta în chinet. Trebuie să zic că n-am dat pe nici n-am dat. Că tu să mă mai bagă ecran. Scuzați pe tu plecăia, mă. Acum mi-am adus aminte. Bă, de ce te ai tu, păi? Internetul, pentru să nu mai bagă reclame. Asta. Acum am prins. Am prins de scherbă. Că nu dă cu hei mai mult pentru că am uitat internetul. Din aia de persoană care cam bagă reclame. Din nu se supără ca n-am multe chestii. Și te mai știe că nu numai pe tochi pot sta, eu pot ieși pe afară, din aia pe câine mers cu banul care fură de băianul și o să fac un video cât fac băiatul. Că eu te am băiatul, dar încă nu mi-a bătăbit. Nu te leg, multe lume te datea bătăbit, dar asta e singura familie care poate te bătăbite, mă. În mine să mă un băiatul alu și urma să ne bătăbim. Deci, aici nu avem de facem, dacă te uiți la mine ca un plictisitor, deci am zis să fac și o chestie mai faină și să mai te vorbesc cum e mine în casă. Deci zic că eu am timp să vă fac videouri, doar că nu să am chiar eu mereu tot timpul de lume, dar să zic că o să fac destul de des, cred că pot apuca să fac. Că hai să nu fiu nasul de două și să fac pe zi, că uite, am făcut. Ăsta e de-a meu videoclip, de nu-i cu Among Us. Dacă vreți, vă puteți duce la mine, la canal și scrieți dacă vreți episoade cu Among Us. Că ce sunt faine, na. Și vă dau sfaturi pentru eu. Și o să încerc mai multe mape, nu neapărat mapa 2. Te aviz că în 10 de septembrie o să te bagă mapa nouă. Dar acum este 12 septembrie. De-abia acum... nu. Știți că cea mea videoclip o să fie cu Kiki, să nu văd pe băiat, că este om, m-ați văzut în cea videoclip. Și aici o să fie o regulă. Noi o să ne numim, nu știu cum o să ne numim noi, că Gaustischi are numele Biosăiat, Olivia